A fost a cincea zi de protest la șantierul naval Damen din Mangalia. Tensiunile cresc în urma protestelor spontane consecutive din ultima săptămână, cauzate de faptul că angajatorul refuză să mărească salariile. Să vă fie rușine pentru asta, dar rușine! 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 Rușine să vă fie! Rușine! Cei 1500 de salariați ai șantierului naval Damen din Mangalia scandează aproape zilnic în pauza de prânz în fața birourilor conducerii. Aceștia cer, așa cum li s-a promis prin vechiul contract colectiv de muncă, o creștere salarială cel puțin egală cu rata inflației. Ultima propunere a sindicatului liber navalistul a fost o majorare de 265 de lei, începând cu 1 ianuarie 2023, dar patronatul a oferit doar 100 de lei în plus. Refuzul administrației ar fi motivat de rezultatele financiare negative și numărul scăzut al comenzilor. Numai că, potrivit sindicatului, administrația ar fi acordat pe ascuns bonusuri în valoare de 2300 de lei net doar anumitor angajați. Grupul Damen a avut profit și prosper, mai șantierul de la Mangalia nu are profit. Explicația este legată de faptul că aici, spre deosebire de celelalte șantiere, statul deține pachetul majoritar de acțiuni. Practic, statul va suporta 51% din pierderi dacă nu va avea profit niciodată. Angajații spun că nu vor ceda, ba mai mult decât atât, că viitoarele proteste vor fi din ce în ce mai ample. Ministerul Economiei precizează că nu are competența legală pentru a impune șantierului Damen Mangalia nivelul de salarizare al personalului.